Uitați la un om care trăiește în aer liber, da? Vine soare peste el, vine ploaie, pălud, brăcește, trece prin toate. Și un om care trăiește sub un acoperiș, în casă, undeva e protejat de toate astea. Uitați și taina asta a cununiei. Deci omul trăiește așa. Deci nu-i sub harul lui Dumnezeu. Și atunci îi bătut de valuri în toate direcțiile, pentru că el trăiește, să spunem, în păcat. Pentru că lucrul ăsta îi trăiește în desfrânare. Vin copiii care născuți tot din desfrânare. Adică fără să aibă o binecuvântare a lui Dumnezeu, un acoperământ al lui Dumnezeu în privința asta. Și atunci lucrul ăsta, cum să zice, dă peste cap viața lui, din familie. Și odată nu-i binecuvântarea lui Dumnezeu în familie, normal că intervin necazuri, intervin boli, intervin tot felul. Și alt lucru, bun, să trăiește așa și zici că omul trăiește printre lucrurile astea, dar nu știi dacă trăiești sau nu până mâine. Poți să mori, trăiești așa. Și dacă ai murit așa, ai murit în desfrânare. Și atunci îți pierzi și sufletul. Deci, Fidon nu se cere nimic, că dacă trebuie să te cununi, trebuie să faci o nuntă de aia. Nu are treabă, deci trebuie să înțelegem clar. Cununia înseamnă să te duci la preot, la biserică, să te cununi, să te, cum să zice, să te legalizezi în fața lui Dumnezeu, să ai binecuvântarea lui Dumnezeu. Adică în lucrurile astea să intervină pacea și harul lui Dumnezeu în familie, ca ceea ce era păcat să devină binecuvântare. Și lucrul ăsta, deci e foarte ușor. Te-ai dus, părinte, vrem să ne cununăm. Doar nașă și te cununi. Dacă vrei mai târziu, poți face o masă, faci, nu e o problemă asta. Dar nu mulți se gândesc că, păi trebuie să mă pregătesc, îmi trebuie bani și tot amână de pe un an pe alt cununia, care de fapt e taina. Și după aia vin copiii care la fel au și ei de suportat, pentru că tu dacă trăiești așa, n-ai voie nici să te împărtășești. Și ca mamă, tu dacă ești însărcinată, neavând voie să te împărtășești, copilul poate să aibă diferite probleme și psihice și, știu eu, de sănătate și așa mai departe, că e privat de lucrurile astea. Deci tu ca mamă ar trebui și, nu că săptămânal, și în fiecare zi, dacă se poate să te împărtășești în perioada sarcinii. Și atunci copilul crește cum trebuie. Dar dacă tu trăiești așa, nu poți lucrul ăsta. Și atunci privești și copilul de anumite lucruri. Îți faci rău și ție în familie, faci rău și copilului.